putem să ne jucăm și cu background un pic. Nu e chiar la dimensiune normală. În altă parte, nu știu, un piciorul se vedea iurea. Eu așa am gândit. Aici, ai zis că pe coastă doare foarte tare. Mai sus o să fie? Aici e fără de grăsime, cred că mai puțin. Eu fac da și după. Ca și... am spus că are o floare deosebită. O să am nevoie să folosesc o culoare pentru un background. Nu prea mult. Cred că un bloc acum. Am un bleu gri, da, o să folosesc. Da, să nu fie nici foarte... Deci nu vreau să iasă. Este perfect. Da, și cabine sune. O să încercăm acum să printăm ceva. Tatuez de vreo 14 ani, 15, probabil m-am apucat singur, cam ca toți ceilalți din România. Am tatuat ca homemaker pentru început, cu un job normal, profesional, maxim 5 ani, mai precis 2 ani de când sunt în Germania, pot să spun că de-abia acum încep să învăț cum merge treaba. În Germania, da, într-adevăr, sunt mult mai înaintați față de noi. Ei sunt deja la ediții, nu știu, 25-a ediție de convenție, care se ține an de an. Sunt foarte educați din punctul ăsta de vedere. Sunt foarte deschiși, acceptă cam orice de la tine, orice schimbare, orice... Până și locația tatuajului o acceptă foarte ușor schimbată. Sunt foarte liberi, foarte deschiși și foarte educați din punctul ăsta de vedere. Situația, nu știu, total diferită. Cam cât ar dura? Cam 5 ore de timp. Serios? Da, s-a terminat. Da. Desenam, pictam, dar nu știu, probabil ca orice copil, nu ceva extraordinar. Tatuaje m-am apucat să fac pentru că îmi doream să am. N-am gândit niciodată că o să ajung să am un job din chestia asta. Nu era la început chiar nici hobby, chiar nu vreau să tatuez la început. Vreau doar să am. În Germania la fel, dintr-o întâmplare, chiar nu știam că să ajung să tatuez într-un salon în Germania sau... Toate a fost așa... Nu prea să ne decurajez. Încerc să fac cam orice. Principalul meu stil și ce încerc să mă încadrez să fac mai bine e realistic. Color, în principal, dar în general fac cam toate stilurile. Tot ce se cere, încerc să-mi fac un clientela mea, ce îmi place mie să fac mai bine. Sau nu știu, între asta și asta mai e vreo... Putem să încercăm una între. Asta un pic așa, așa și unul jos. Deci cam asta e locul. Încearcă să nu-ți așa. Aici am putea să încadrăm, să nu modificăm nici prea mult. Da. Eu zic că e ok așa, mie și mie îmi place. Să încerc să fac. Deci e mai bine decât să faci, nu? Contează unde vrei tu neapărat să faci. Unde poți, într-adevăr, să protejezi mai bine de soare. Sufere baba la frumusețe. Fiind prieten cu Costi, ne întâlnim la multe convenții, petrecem mult timp împreună. El mi-a cerut să vin guest în salon, știa că o să vin la convenție în România și am zis că de ce nu. E cam al 4-lea salon unde merg guest și ăsta e primul unde merg la cineva cunoscut, un prieten de-a mea. Sunt travesă după aia. Păi poți să se cea și un bec. Da, nu știu dacă se pune la termenul întinsă. Acum sau, păi ce mai bine așa. Nu așa? Nu, zic așa, cu scaunul.
Apare prea convenții. Te-ai dat de Așa. Nu știi care e faza ce mă deranjează pe mine? Că stăv așa, aici cu cata să se lasă mai așa, știi? Păi da, frate, dar poți să faci cumva să și întină mâinile așa, să stea așa ea cu mâinile peste cap. Îmi trag ăsta așa. De multe ori ești invitat să mergi guest în diferite saloane. Se practică. E experiență, mi se pare, nu știu, m-a ajutat foarte mult chestia asta, că ai ocazia să lucrezi tot timpul cu artiști mai buni, tot timpul ai ceva de învățat, ai ceva de... Tot timpul este ceva nou. Îmi place cum arată un tatuaj, cum se vede pe piele. Îmi plac și îmi place să văd la alții. Am avut un cățel la care am ținut foarte mult, l-am pierdut anul trecut și dinainte m-am gândit că atunci când o să-l mai am, vreau să-mi fac un tatuaj cu el ca să fie oarecum mai aproape de mine. Anul trecut la convenția din București, în octombrie parcă, și l-am găsit acolo, i-am luat legătura cu el pe Facebook și a rămas când mai ajunge în București sau în România, pentru că am văzut că e mai mult plecat din țară, să-mi zică și mie și să fac acest tatuaj. Am căutat, m-am uitat practic prin lucrările celorlalți și mi-au plăcut foarte mult cum lucrează tatuajele. Pe mine mă interesa, în special mă interesau portretele de câini, să văd cum ies. Și am văzut la el mai multe poze și mi-a plăcut foarte mult. M-a contactat pe Facebook, am vorbit detalii despre tatuaj, portret de câine. Am început mult să-mi ceară portret de câine pentru că cam jumătate din portofoliul meu sunt portrete de câine color. Îmi place să le fac și probabil asta a determinat-o să mă aleagă pe mine. Și fiind din București, am decis amândoi că e mai bine să fie aici în salon decât într-o convenție, pentru că e primul ei tatuaj, e un pic mai dificilă situația. Și mai mult timp, da, și nu știu cum sunt oamenii la noi să obișnuiți sau nu să tatueze, să stea 6-7 ore într-o convenție unde e aglomerat, unde e cam greu să te concentrezi. Este primul tatuaj și am emoții, dar știu că o să iasă treabă bună. Mirel face treabă bună. Orice portret de câine are provocările lui și orice tatuaj în general. Pot să spun până la ultimul minut de lucru stau stresat să iasă cât mai bine. Tot timpul sunt provocări, pielea poate fi diferită, zona
nu poți să știi niciodată cum. Până la sfârșit ești provocat. Mai n-aștept chilatul, nu? Da. Bine, cu aparatul. Doamne și Mirel. Bine, dacă nu, să mă pune cu aparatul. Doar de mână? Da? Întreba acum, da? E, noroc că s-a inventat laserul acum și mai e și altfel. Mi-am dorit un tatuaj numai pentru mine, practic să fie, nu pentru sufletul meu. De fapt, asta am vrut să fac. Până la urmă, e o zi, dar voi rămâne toată viața cu tatuajul ăsta pe care mi-l doresc foarte mult. Rezultatul a ieșit pe măsura așteptărilor. Știam că Mirel o să facă treabă bună. De asta am și vrut să fac eu tatuajul. Și sunt mulțumită. Îmi pare bine, a ieșit tatuajul pe care mi l-am dorit. Nu. Trece. A fost mai de durată din cauza zonei, poziția a fost un pic mai dificilă, dar în general la un portret color cam așa, maxim 9 ore. Știam că va dura mult tatuajul, poate să chiar și o zi întreagă, dar până la urmă este o zi care trece, dar practic rămân cu el toată viața, ceea ce asta mi-am dorit. Nota 10 pentru rezistență, nu mă așteptam, ținând cont că e primul tatuaj și într-o zonă din nou mai dificilă. De obicei, da, scade concentrarea, depinde cât de odihnit ești în ziua respectivă. De obicei, când simt o chestie de gen, prefer să fac repede o pauză, să mă reîncarc și oricum cam uit de timp în timp ce tatuez. Nu știu, mă rog să reziste clientul până la sfârșit. Portretul câinelui meu mă va însoți toată viața și chiar lucrul ăsta mi-am dorit, să fie cu mine mereu, chiar dacă din păcate s-a dus. Tot timpul ai probleme de gen, ai din cauza pielii, în primul rând poziția, zona în care e tatuajul făcut. În cazul acesta a fost tot timpul în zona asta se dublează tatuajul, adică se alungește și e mai dificil de lucrat. În schimb,
Dificultatea a fost cam ca la toate tatuajele color care le-am avut până acum, portretele color. Îmi face plăcere să tatuez animale, tot felul, portrete. În general, portretele de câini pentru mine sunt un pic mai dificile. Dar nu mi se pare ceva să nu vreau să mai fac pe viitor sau chiar mi-aș dori să mă cunoască lumea pe ceva anume. Pentru că e greu în perioada asta să te remarci cu ceva. Este exact cum era cățelul meu. A meritat efortul și așteptarea. Am văzut că foarte mă sătură de mult să mă uit. Îmi place și contabil cum a ieșit, e interesant. Am vrut să exagerez, că s-a spus. Da, nu e interesant. Îmi place.